Hai, uite Valerii. Uite, șapă, roșii. Uite. Florile, leușteanu. Trandafiri, ți-am spus că să trec. Uite, crinii. Și aici dacă dai o cu mâna pe ei, s-o scutură atâți. Deja strecuți. Uite pe aici. Uite ăștia la alți. Așa. Uite. Constantin culege flori de șai. De-am hai să ne dăm pe aici. Uite. Trandafirul uscat. Ți-am spus că s-o trecut. Și dă să nu mai mă duc încolo. Dă-ți țară castraveță pe aici. Uite. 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 Uite până acolo, așa. Florile de-am s-o trecut tătii. Hai să mă duc și pe partea asta la altă leacă. Uite. Uite fasolele cât-s de pârjolite. Uite-le cum stau. Uite-le. Sunt pline de floare. Deja sunt îngălbenite. Uite.